aterizarea București pe aeroportul Nadivantă, unde temperatura exterioară este de 28 de grade Celsius. Pentru siguranța și confortul dumneavoastră, vă rugăm să rămâneți așezați cu centurile de siguranță cuplate, până când comandantul va stinge semnalul luminos, legați centurile. Deschideți cu atenție compartimentele aflate deasupra scaunelor pentru a evita căderea bagajelor depozitate acolo. Înainte de a părăsi aeronava, vă rugăm să verificați bagajele personale pentru a nu uita nimic la bord. Comandul va fi permis numai după părăsirea aeroportului. Regretăm sosirea întârziată în numele companiei Tarom și a partenerilor SkyTeam. Vă mulțumim că ați ales să călătoriți cu noi și vă așteptăm cât mai curând la bordul aeronavelor Tarom.